Bună ziua, numele meu este Silviu German și în acest tutorial de Tereșpencăr vă voi arăta cum să creați în Adobe Illustrator o monedă. Este foarte simplu și veți fi încântați de rezultat. În primul rând deschidem Adobe Illustrator, creăm un nou document și observăm aici că sunt uneltele pe care le putem folosi. În partea aceasta sunt parametrii pe care îi putem schimba. Noi vrem să creăm o monedă, deci trebuie să ne ducem pe un creion și să desenăm moneda, nu? Așa. Foarte bine. Acum trebuie să o umplem. Să zicem că vrem să fie o monedă de aur. O umplem, așa. Și acum observați ceva. Are aici un contur. Noi nu vrem să aibă acest contur. Deci scoatem conturul foarte frumos. Oh, stai că trebuie mai întâi să selectez. Nu mai e contur. Foarte bine. Acum putem să facem mici ajustări. Nu trebuie să fie perfectă de la început. O ajustăm pe urmă. Iată. Acum vrem să scriem pe ea un 1. Da? Vreau să am un 1 pe ea ca să fie valoarea monedei. Mă duc din nou pe unealta de creion și mouse-ul. Uitați cât de simplu e. Și aleg acum o altă culoare ca să se diferențieze. Scuze, am selectat conturul. Așa. Iată ce simplu e. Și acum, ca să fie o monedă cât mai realistă, vreau să pun niște decorațiuni. Selectăm din nou unealta de creion, care este foarte, foarte versatilă. Și facem niște frunzulițe. Da? Facem pac. Așa. Repetăm. Eu am făcut liceu de artă în Brașov, de asta poate mi-e un pic mai simplu. Când veți începe și voi să desenați, vă veți lovi de anumite dificultăți, dar sunt convins că dacă veți persevera, le veți depăși. Așa. În mare, moneda este gata. Eu am să grăbesc puțin procesul și vă voi arăta produsul finit. Așa. Arată mult mai bine acum și nu mi-a luat decât 5 minute. Și aici mai am o strălucire pe care o să o pun aici. A fost doar un exemplu cât de ușor poți să creezi o monedă în Adobe Illustrator. Vă mulțumesc pentru atenție!